Ingrediente: 5 ouă, 2-3 linguri de ulei, o ceapă, 3 căței de usturoi, un ardei capia gras roșu, o conservă de roșii, jumătate de linguriță de sare, jumătate de linguriță de piper, jumătate de linguriță de zahăr, jumătate de linguriță de cumin și jumătate de linguriță de băiat dulce. Tocăm ceapa, ardeiul și usturoiul mărunt. După ce am tocat legumele mărunt, al doilea pas este de a încălzi o tigaie, de preferat una antiaderentă, în care punem ulei. Mai departe adăugăm ceapa cu usturoiul, iar după câteva minute urmează și ardeiul. Ceapa împreună cu usturoiul trebuie călite aproximativ 2-3 minute până devin translucide, apoi putem adăuga și ardeiul. Urmează să adăugăm roșiile tocate împreună cu condimentele. Acoperim tigaia cu capacul și gătim preț de 10 minute până scade lichidul lăsat de roșii. Cum știm când este gata sosul? Păi foarte simplu. Știm că sosul este gata când uleiul se ridică la suprafață. Punctul culminant al acestei rețete este când punem ouăle întregi să se gătească în sos. În continuare punem capacul și gătim la foc foarte mic, timp de 4 minute dacă doriți gălbenușul să rămână moale, respectiv 6 minute pentru un gălbenuș bine coagulat. La sfârșit, eu am ornat cu câteva fire de pătrunjel. Sper că v-am făcut poftă și veți încerca și voi rețeta. Poftă bună! Mulțumesc pentru vizionare!